Sărmâna, bună dimineața! Bună dimineața și la mulți ani! Știi că este prima emisiune pe anul acesta? N-ai mai fost la niciuna? Am avut una înregistrată la Florentina Fântânaru, la Dincolo de Apareți, dar înregistrată. Da. Deci este prima emisiune. Trebuie să-mi purtați noroc! Nu, tu nu! Voi mie, că voi ați mai avut. Da, corect. Eu n-am mai avut. Eu acum trebuie să-mi purtați, să-mi țin răspunde, să meargă bine anul ăsta. Ai încheiat bine anul trecut? Da. Da? Da. Am și început anul bine, cu mici... cu lumine, cu ăia care dau cu lumina, cu nu știu ce, acum câteva zile, că așa, nu mai zic, că ți-am zis destul și le fac cu prea multă reclamă, da? Și nu merită nimic. În rest, totul e perfect. Da? Da. Ai un plan major, ți-ai pus un obiectiv, ai curajul să scrii pe un bilețel pe frigider? Nu. Mirabela, anul ăsta o să... Nu! Nu? Nu, nu e bine. Lasă lucrurile să vină așa cum vin. Pentru că tu le faci bune sau rele. Am înțeles. Dacă nu ești tu, nu. Și am venit pregătită cu două piese splendide. Prima a fost Dormeam pe frunză, piesa lui Marius, pentru că nu știu dacă am venit anul trecut la voi cu albumul cel nou, care a ieșit anul trecut la, spre finele anului, compus de Marius Secu. Te așteptăm. Care, dragul meu, îi mulțumesc. Domn profesor, știi că Marius mi-a fost profesor. E, da? Da. Domn profesor, îți mulțumesc frumos pentru piesele minunate. Am și piese noi, am și piese vechi și am venit cu două piese de pe acest album. Album de colecție. Colecție. Îl pui frumos, îl arăți la copii, dacă vor avea la ce să-l asculte și zici, băi, măta și tactul au dansat pe piesele astea. Dragul meu, aceste piese merg și în laptop. Deci măta și tactul mai actual poți asculta. Am înțeles. Te rog frumos, nu mai ăla de atunci. Și ăia de acum, pentru că intră în laptop. Că vă ia mama. Ce vrei să asculte acum? Uite, piese cu versuri. Una dintre cele mai frumoase poezii din România este asta cu... Muriceala? Nu! O las pe Mira cu a doua piesă, să avem un an. E bine, bine, e foarte bine! Doamne ajută! Nu e aia piesă, dar nu contează. Stai soare, nu pleca! Să nu plece, să plece în ghețul ăsta.